Hai să învățăm cum se montează montura laterală pentru optică pe arme din platforma Kalashnikov. Primul pas este să ducem zăvorul monturii pe poziția deschis, după care vom apăsa cu 2 degete pe această pastilă care blochează rotirea șurubului de strângere. Apăsăm din ambele părți, rămâne pe loc, tragem șurubul un pic în afară și aici strângem sau slăbim șurubul oricât este nevoie. Îl vom aduce la tensiunea corectă pas cu pas, din mai multe încercări. Să zicem că am ajuns aici, mișcăm un pic de el, a revenit pastila, după care începem să culisăm șina montura pe șina laterală a armei. Ea ar fi la tensiunea corectă în momentul când pe ultima porțiune, ultimii câțiva centimetri, intră un pic mai greu. Ne confirmă tensionarea corectă și zăvorul. Practic, noi când începem să închidem zăvorul, undeva când este trecut de jumătate de cursă, trebuie să înceapă să se întărească. Iar la final trebuie să ne opună rezistență destul de tare. Îl apăsăm, vedeți, trebuie să se apese un pic forțat, că altfel montura va juca, și ridicăm puțin de el pentru a trece de zona de blocare. Și s-a blocat. Asta este tot.